Deci, băi, eu peste omorul ăsta, l-a costat Danton, așa filmăm, ca trupele Ciel, da? Mergi în spate, Adi. În acest moment s-au comenzile și sonațiile polițiștilor, mastaților. Persoanele suspecte sunt dezarmate, imobilizate, controlate și urcate în autospeciala de intervenție a lucrătorilor SAS. Ele vor fi transportate la sediul IPJ Alba pentru a fi identificate și pentru clarificarea situației.